Garoafe. Garoafe de grădină, am pomenit spunând. Și am adulmecat aerul din jur, sunt înconjurat de un miros cunoscut, cald, văratec. Todora, am strigat automat și am repetat numele miresmei, garoafe de grădină. Trebuie să fi venit Todora cu garoafe. E vară. Apoi am văzut și florile, o legătură mare de garoafe de grădină. Nu m-am înșelat, n-am mai confundat floarea. Atunci când mi-a adus o floare, câteva petale ciufulite, roșietice, la capătul unei tije lungi, fără frunze, și mi-a apropiat-o de nas. Gura leului, am articulat. Și așa șters ochii pe furiș și mi-a zâmbit prefăcut. Când plânge, mă uit la ea ca la o capodoperă. Plânsul îi pune în evidență frumusețea, cu cât fața ei se strâmbă mai tare ca unui copil de 3 ani, cu atâta mie mi se pare mai frumoasă și mă mândresc în sinea mea. Pe ce femeie am pus mâna? Vine cu tot felul. Ghiocei, puzduci, la altele, nu le știu numele. Pestea le-a pus în ulciorul de Sibiu alb cu albastru, înalt numai de o palmă. Cât am fost singur, locul lui era pe raftul de sub televizor, însă ea a început să-l așeze temiri unde, cu flori de grădină. Acum l-a umplut cu garoafe mărunte, albe, roz, roșii, ciclameni, vișinii, le-a pus înclinate toate într-o parte, doamne bătute de vânt. Așa numește ea aranjamentul ăsta. S-a luat după un album japonez. Ăla i l-a adus. Futalăul ei. Roman. Lângă vasul cu garoafe, e clar, e vară, anotimpul meu, stă culcată o țigară, albă, subțire, lungă. Numai bricheta lipsește. Și ea, desigur, nu-i nicăieri. Până să mă dezmeticesc eu, a și plecat. Îmi pare rău că n-am prins de veste. Când a venit, precis eram încălțată în pantofi fără tocuri. Năravul ăsta de la mine îi se trage. Când am văzut-o prima oară, era pe tocuri înalte. Eu toată viața mi-am dorit să scriu proză. S-a întâmplat că atunci când puneam creionul pe hârtie, să-mi iasă versuri. La proză am ajuns foarte greu și târziu. Supa de la miezul nopții este al doilea meu roman și în vreme ce pe primul, Acasă pe câmpii Armagedonului, pe primul l-am scris în lacrimi în vreo 40 și ceva de zile, la supa de la miezul nopții am A avut foarte mult de lucru, mi-a fost foarte greu. Primele fragmente le-am scris cam prin 2000, le-am scris exact în 2012. E vorba de incidentul acela cosmic cu îngerul, care un pui de înger care cade în brațele unui pui de om, în brațele Todorei, transformând-o pe fetița asta într-un tabu. Tabu înseamnă două lucruri simultan. Tabu înseamnă sfânt și spurcat. Sacru din punct de vedere al sacrului, spurcat din punct de vedere al omului. Deci primul fragment, Povestea Îngerului, l-am scris în 2012 într-o stare imperativă, exact așa cum scriam și îmi scriu poemele. Iar când m-am apucat de carte, am crezut că o să meargă ca la primul roman. N-a fost așa. M-am chinuit mai multe veri, am creat un molos de proză.
Sigur, avantajul a fost că am inventat toată materia și că mi-am învățat-o pe din afară și că la un moment dat eram pur și simplu înăuntrul ei. Abia în vara norocoasă pentru mine, anului 2017, în vacanță, cărțile mele sunt cam cărți de vară, cărți de vacanță. Abia atunci am reușit să iau cartea de la început, de la zero, și să o duc până la sfârșit și să fiu, din punct de vedere estetic, mulțumită de ceea ce mi-a ieșit. Se poate spune despre carte că este povestea unei ratări. La fel de bine se poate spune și că este un roman gotic, în sensul că în carte se întâmplă o mulțime de lucruri rele, dureroase, înfricoșătoare. Avem de-a face în carte cu răul din om. E vorba despre felul în care un om supune și torturează un alt om. Se întâmplă violuri, bătăi, umilințe, există o tentativă de crimă, iar în final, în finalul cărții, e o sinucidere. Supa pe care Todora, supa ucigașă, supa de la miezul nopții, pe care Todora nu mai ajunge să o administreze bărbatului ei legal, și o administrează după ani și ani ei înseși, pentru că și-a recapitulat viața, s-a judecat, s-a găsit vinovată. E un proces care durează zile și zile și zile. S-a găsit vinovată și este și foarte bolnavă pe moarte și atunci se eliberează, se execută și se eliberează simultan. De asta pot să spun că este un roman foarte violent, gotic, aproape gotic. Suntem o lume în care răul își deschide aripile cu ușurință. Am avut ambiția la această a doua, la această a doua mea carte de proză, al doilea meu roman, să fac o construcție impecabilă artistic. Nu știu ce spune critica despre asta. Eu cred că mi-a reușit. Am împletit două mituri, unul aparent profan, mitul lui Don Juan. De asta apar mereu secvențe din Don Giovanni al lui Mozart și de asemenea am împletit mitul pe care l-am numit înainte al tabuului, al contactului devastator care are loc între sacru și om, între transcendent și om. Am construit toată narațiunea în așa fel încât să se păstreze în echivoc. Toate întâmplările sunt povestite de mai multe personaje, sunt patru personaje importante, care fiecare narează la persoana întâi, Todora, Marc, Polin și Roman. Și sigur, punctele lor de vedere se întâlnesc, dar sunt diferite despre unul și același eveniment. Cum se întâmplă în viață, fiecare vine cu punctul lui subiectiv de vedere. Nu există în supa de la miezul nopții personaje pozitive, nevinovate, nu există personaje total malefice. Fiecare personaj are partea lui
de bine și de rău, adică sunt personaje, personaje umane. Am greșit în carte două cuvinte din punctul meu de vedere. Poate că o să am noroc și poate că editura mea, Poliromul, o să scoată o prelungire de tiraj sau a doua ediție și atunci am de gând să corectez cele două cuvinte pe care consider că le-am greșit. Nimeni nu poate să-și dea seama care sunt acelea, dar eu știu că am greșit două cuvinte. Altfel, romanul este, din punctul meu de vedere, vorbesc numai din punctul meu de vedere, precis ca o ecuație matematică. Vă mulțumesc că m-ați ascultat!